Banca Națională a României a anunțat pentru astăzi cursurile de referință pentru principalele valute. 1 leu 816 dolari, 1 leu 998 euro, 10 lei 26.613 lire sterline, 1 leu 1200 yen japonezi, 1 leu 2 ruble. Să bea o ceașcă de cafea, a adus-o cum îmi place dulce, e soția mea. Pășind de gale în baie, mireaspa mă încojoară, cu roa trandafirilor mă zbăl pe fețișoară. Păsările zboară, merii au înflorit, primăvara începe, octombrie a venit. Ies în curtea largă și privesc în jur, cerul e senin de un albastru pur. Cel mai frumos moment e să pornesc la muncă, la pauza de masă, să beau 50 de șuncă. Aștept de atâția ani să văd o groapă în drum, dar visul meu de viață s-a prefăcut în scrum. Statuia lui Băsescu veghează în continuare, săranii au acum miliarde de tractoare. Omarii caviarul se găsesc pe garduri, orice român are 3000 de lei pe carduri. Cel mai căutat animal din România este șocâtele. Acesta se găsește în varianta maro cu volapic în vârf și coclendă roz. Nu vă recomandăm varianta cu sepla coloidală pentru că aceasta capătă un bibistrocel crocobazdugat. Americani, germani și alte 10 popoare ne bat în poarta țării, așteaptă la hotare. Când hoțul intră în casă, eu îl poftesc la masă. Lucruri valoroase chiar eu îi pun în plasă. Poliția mă oprește doar ca să-mi umple roata. Îmi umple rezervorul de drum, sunt iarăși gata. Pășești în magazine și poți să-ți iei ce vrei. Otarii te plătesc ca să mai vii la ei. Căprioara așteaptă să fie vânată, pulpa dreapta spate ți-o oferă toată. Concediu poți să faci pe lungă sau pe soare, extraterestrii au servicii primitoare. Plugurile sunt făcute din rectancuri, americanii ruși își spun acum doar bani. Mă gândesc cu greu la strămoșii mei, cum au trăit săracii cu 1.000.000 de lei. Ieri uzinele Dacia au achiziționat concernul Daimler Chrysler și General Motors. În urma acestei tranzacții, România a plătit datoria Statelor Unite către Somalia și Irak. Masih bersama kami Akut Abox Musik. Hai să